Bună ziua, v-am găsit la un nou vlog. Am un audio mai bun. Am o boxă în spate la telefon care apare că la acest videoclip, dar am un canal de YouTube. Puteți să mă urmăriți pe aici. Aici. Așa. Dacă știți ce înseamnă asta, eu aș umblu cu paie. Iar așa că deci mie îmi place să fac sketch-uri sau așa, că spuneți mie că să fac un sketch sau să fac un sketch sau un vlog sau un daily vlog, puteți să-mi da like pe YouTube, dacă aici jos dați like, dacă aici jos, nu dați dislike de aici că să vă omor. Deci dați-mi două butoane de like, să nu uitați. Și asta este pe vlogul. Bubuim ce ne-am găsit. Și mine m-am găsit la nou loc, mai ora 12 și 7. Și m-am gândit pe vlogul ăsta pentru voi ca să vedeți că asta se numește video alternativ. Mamă, sunt prost. Să facem un videoclip gen informativ, că am canale de YouTube pe telefonul ăsta, mă puteți urmări de pe canalul ăsta, dată să pun să lipesc, să nu știu ce, să editez și așa. Audio să aibă spatele, dar spatele la telefon e o boxă mea albă, cumva nouă, nu o să o vedeți, că o să mă aveți voi. Ca să vedeți la mine. Și dacă vreți să mai facem acest daily vlog, puteți să vă mic strapul, da, să vă dau undeva aici sus sau jos, aici în descriere, primul link. Aici să facem ce daily vlog sau vloguri, din așa cu boxa, cu telefonul. Dar și să urmăriți toți prietenii voștri, să dați like, share, subscribe pe Facebook, pe Twitter sau pe ce aveți. Și până de data viitoare, vă urez o zi bună, pa!